Și așadar plecăm, dăm drumul la motor. Așadar finish del band. Salut, Laurențiu! Mă duc la concursul internațional de not. Oh, bravo! Și va fi Balcaniada la Bazinul Olimpic Pitești. Ca atare, dragii mei, mulțumim lui prietenul meu Alex, care a avut grijă să mă filmeze. Alex, îmi dă de două ori, da, încă de două ori. Okay. Sunt emoționat, dragii mei, pentru că voi vedea 9 țări participante în Bazinul Olimpic Pitești. Așa, ei a plecat. Alex, ești un dulce. Așteaptă să-ți găsi tot. Mai bine. Am un prieten de nădări și o marcăm. Mergem la concurs internațional de not. Am un prieten foarte cum se cade. Mersi, Alex, stop. Iată, dragii mei, că am ajuns la Bazinul Olimpic Pitești, unde va avea loc concursul internațional Mai 2008. Ca atare, succes în notătorilor români. Așadar am ajuns cu bine, cu motoscuterul, cu motocicleta cea motocicloasă. Așadar vom intra și vom asista la concursul internațional de not. Ca atare, mult succes! It's a very nice and wonderful spring, primăvară. Că noi nu știm engleză, știm decât foarte bine. Succes! Bazinul Olimpic Pitești. Succes! Iată, dragii mei, ce nori de primăvară. Așadar, succes la concursul internațional de not. Am transpirat, dragă, că am alergat ca un erou. Ne punem cascheta pe motor. Nu văd. Așadar, succes! Finish del band. Ei, dragii mei, suntem la concursul internațional de not în Bazinul Olimpic Pitești și așteptăm să vină notători. Ca atare, succes! Și Laurențiu stă și el pe aici la not. În calitate de notător al jandarmeriei, ca locotenent al jandarmeriei, sunt și notător și atlet și patrulă. Patrulă ce înseamnă? Concursuri cu armamentul din dotare în cârcă. Și cu 10-11 luptători, după ce alergi kilometri întregi, nu mai ai timp să te odihnești, treci la poligonul de tragere și execuți foc. Adică îți observi organismul cu îngâfâie, că vei și nimeri ținta în calificativ foarte bine. Ca atare, succes, dragii mei! Așadar, așteptăm în notul românesc să triumfe astăzi în Bazinul Olimpic Pitești. Succes, finish del band! Așadar, dragii mei, am ieșit la o țigărișcă și la o cafeluță lângă scuterul cel scuteros.
Look at here. Uite, un calar Tata. Lângă bazinul olimpic Pitești. Cu marele soare care îl avem după această minunată ploaie. Așadar, dragii mei, aici va avea loc concursul internațional de not. Ca atare, succes notătorilor români, cât și celor mai buni notători. Vom fi alături de notătorii români la concursul internațional de not. Să trăiți, domnule profesor! Succes! Așadar, succes tuturor! Așadar, dragii mei, concursul internațional. Hello everybody! Greece, Greece, success everybody! It's a very nice and wonderful international game of swimming. Hello! Hello, welcome in Romania! Așadar, succes tuturor notătorilor! Hello, Mr. Teach! Bună! Așadar, dragii mei, concursul internațional în bazinul olimpic Pitești. Trăiți, domnilor? Trăiți! Cum vă spuneam, pupitrul de comandă, urăm succes pentru a avea un concurs minunat! Balcaniada Mai 2008. Vom vedea cele 9 țări. România alături de Cipru, dragă. Așadar, dragii mei, concursul internațional de not. Să vedem dacă dăm și noi o palmară 2-5 perechi. Finish del band.